produse fake pe EMAG. Fake adică falsuri ordinare. Și nu este un clickbait, o să-ți arăt imediat și o să-ți dovedesc. Ăsta este un acumulator original de la DeWalt. Pentru că am fost corectat, am spus DeWalt, cum eram eu obișnuit, se spune DeWalt. Și el arată așa, deci ăsta vă garantez că este un acumulator original. Are schema asta, grafica asta, 3 LED-uri aici pentru încărcare, nivelul încărcării și zona relevantă este aici, unde nu avem o etichetă aplicată pe această carcasă, este o serigrafie, cred că așa se numește procedeul, da? Deci ce informațiile astea trecute aici, tipul, un cod aici și alte avertizări sunt serigrafiate pe această carcasă. Și uite ce se găsește pe EMAG. Deci este un produs care scrie aici vândut de Rico, o să vă arăt imediat cine sunt ăștia, și livrat de EMAG. Atenție, nu vândut de EMAG, este livrat de EMAG, adică ei doar se ocupă de livrare. Depozitează produsele trimise de ăștia și le livrează la voi. Și acumulatorul arată în felul ăsta, mi l-a scos platforma în față și ce mi-a atras atenția în primul rând a fost că are 6 amperi, da? Pe când, uite, aici dacă mă duc pe site-ul oficial de DeWalt, eu nu am găsit acest acumulator care să existe, da? 18 V, 5 amperi. Și dacă sunt variante diferite, au o altă grafică, mă rog, deci eu nu am găsit acest acumulator în formatul ăsta care este prezentat aici. Și acest acumulator are inclusiv o poză cu partea de jos a acumulatorului, unde se vede clar că este o etichetă cu niște informații aici care arată total diferit față de varianta asta originală, da? Deci gândiți-vă când găsiți astfel de produse care costă în cazul ăsta 288 de lei comparativ cu un produs original de la DeWalt care la 5 amperi costă vreo 360-320 cel mai ieftin pe acolo, deci mai mult vândut de un dealer care se respectă din România, care vinde produse originale și care reușește să le pună pe piață corect. Și îți vin ăștia care te concurează aici pe platformă, care fiți atenți de unde sunt. Uite care e denumirea companiei, dacă dați click pe ea. Uitați unde au sediu, în Wuhan, acolo de unde a pornit pandemia, unde se zice că a pornit pandemia, și gândiți-vă cu probleme, cu garanții, cu ăștia, ce se întâmplă, da? Și cu toate astea EMAG-ul vinde în continuare produsul ăsta spunând că este aici original pe site.